Bună ziua, dragii mei, și bine ați venit în bucătăria Jamilei. Vom face astăzi împreună tort trio de ciocolată și vă invit să rămâneți alături de noi pentru a vedea ingredientele și modul de preparare. Ingrediente. Pentru blatul de ciocolată vom avea nevoie de 65 de grame de făină, 120 de ml de lapte bătut, 60 de grame de zahăr, 60 de grame de unt, 20 de grame de cacao, un ou, foarte puțină sare și o jumătate de linguriță de bicarbonat de sodiu. Pentru musul de ciocolată amăruie vom avea nevoie de 300 de grame de ciocolată amăruie, 250 de ml de smântână pentru frișcă, 50 de ml de apă rece, 40 de grame de unt și 5 grame de gelatină. Pentru musul de ciocolată cu lapte vom avea nevoie de 300 de grame de ciocolată cu lapte, 250 de ml de smântână pentru frișcă, 50 de ml de apă rece, 40 de grame de unt și 5 grame de gelatină. Iar pentru musul de ciocolată albă vom avea nevoie de 300 de grame de ciocolată albă, 250 de ml de smântână pentru frișcă, 50 de ml de apă rece, 40 de grame de unt și 10 grame de gelatină. Pentru început vom pregăti blatul de ciocolată și voi începe cu untul, care este la temperatura camerei. Adaug zahărul și voi începe să mixez totul la viteză mică, cât să combin foarte bine untul și zahărul. Adăugăm și oul și îl încorporăm și pe el în amestec. După ce am mixat bine și oul, voi adăuga laptele bătut, apoi voi cerne deasupra restul ingredientelor, adică făina, cacao, bicarbonatul de sodiu și sarea. Și voi mixa din nou, tot la viteză mică, cât să încorporez foarte bine toate ingredientele. Nu exagerez cu mixatul, ci mixez doar cât este nevoie. Ingredientele sunt încorporate, așa că mă opresc și mai amestec puțin cu spatula, cât să fiu sigură că toate ingredientele sunt bine încorporate. Turnăm compoziția într-o tavă de 23 de cm, pe care am uns-o cu puțin ulei la bază. Puteți pune și hârtie de copt. Nivelez ușor. Voi da acum blatul la cuptor la 185 de grade pentru aproximativ 20-25 de minute sau până când blatul este bine copt. Îl puteți verifica cu o scobitoare pe care o introduceți în mijlocul blatului. Blatul de ciocolată este gata, îl voi lăsa acum să se răcească, iar între timp mă voi ocupa de musul de ciocolată amăruie. Pentru crema de ciocolată amăruie, voi începe cu gelatina, pe care o voi pune într-un bol mai mare. Peste ea voi adăuga apa rece, amestec un pic și o las să se hidrateze, veți vedea că va începe să se umfle. Cât timp se hidratează gelatina, ne vom ocupa de ciocolată, pe care trebuie să o topim împreună cu untul. Pentru asta am aici o oală cu apă care fierbe încet, peste ea voi pune un bol, iar în bol voi pune ciocolata și untul și voi lăsa ciocolata să se topească ușor. Ciocolata este gata, s-a topit foarte frumos, gelatina s-a hidratat și ea. Cam așa trebuie să arate. Vedeți, granulele de gelatină s-au umflat foarte bine. Voi pune gelatina hidratată peste ciocolată și voi amesteca bine, cât să topesc foarte bine gelatina. Aveți mare grijă să folosiți o ciocolată de bună calitate, în niciun caz ciocolată de menaj, ci o ciocolată amăruie cu cel puțin 50% cacao. Când gelatina s-a topit, putem lua ciocolata de pe foc și o lăsăm să ajungă la temperatura camerei. Când ciocolata a ajuns aproape de temperatura camerei, vom bate frișca, așa că voi pune smântâna pentru frișcă în bolul unui mixer. Smântâna este foarte rece. Acest lucru este foarte important pentru a se bate cum trebuie. Vom mixa acum smântâna până se va transforma în frișcă. Avem grijă să nu o batem prea mult pentru că se va tăia și se va transforma în unt.
Frișca este gata, cam așa trebuie să arate. După cum v-am spus, trebuie să fie fermă, dar trebuie să avem mare grijă să nu o batem prea mult. Când ciocolata a ajuns la temperatura camerei, o putem amesteca cu frișca bătută și încorporăm ușor, cu mișcări largi. Foarte important ca ciocolata să fie la temperatura camerei. Dacă este caldă, frișca se va topi. Musul de ciocolată amăruie este gata, așa că îl putem pune peste blatul de ciocolată. Voi pune musul de ciocolată peste blat, nivelez ușor, după ce am nivelat foarte bine musul de ciocolată amăruie, voi pune tava în congelator pentru aproximativ 20 de minute. Pentru crema de ciocolată cu lapte, procedăm exact la fel, adică hidratăm gelatina, topim ciocolata cu untul, adăugăm gelatina hidratată, lăsăm ciocolata să ajungă la temperatura camerei și o amestecăm cu frișca bătută. Turnăm și musul de ciocolată cu lapte peste primul strat, nivelăm bine și voi pune tava înapoi la congelator pentru încă 20 de minute. Pentru crema de ciocolată albă, procedăm exact la fel ca la primele două. Punem și ultimul strat de mus, cel de ciocolată albă, și îl nivelăm și pe el. Voi pune acum tortul în frigider pentru cel puțin 6 ore sau cel mai bine peste noapte. Tortul este gata, a stat la frigider peste noapte. Voi desface acum marginile. Eu am o tavă de silicon, așa că marginile se desfac foarte ușor. Voi, dacă folosiți o tavă obișnuită din metal, vă recomand să tapetați marginile cu hârtie de copt. Voi decora acum tortul cu bomboane de ciocolată. Voi puteți decora cu orice fel de bomboane, nu are nicio importanță. Depinde doar de gustul vostru. Așa va arăta tortul trio de ciocolată. Vom tăia acum o felie și vom reveni cu o secțiune. Așa arată secțiunea tortului trio de ciocolată. Este un tort impresionant. Eu l-am pregătit pentru ziua mea și am revenit cu o rețetă video să vedeți și voi exact cum se prepară. Sper din suflet să-l încercați și voi și să vă placă. Am ajuns și la sfârșitul acestei rețete, așa că vă dorim poftă bună și vă așteptăm cu drag la rețeta următoare. La revedere!